Salutare la totul meu, sunt Taki și bine v-am găsit la primul joc de pe canal. Am jucat Minecraft Pocket Edition. Să vă arăt întâi skin-ul meu. Uitați-l. Acesta este. Uite, ăsta. Asta de aici. Am până și căști. Și să creăm o mapă. Game Mode Survival. Survival se va numi și mapa. Stăm cu Create World. Să începem. Mapa e faină. Să începem să tăiem copacii. Să stăm copaci din ăștia albi. Așa. Vedem și copacul ăsta să ne facem unelte. Să și măcar încă unul să uităm. Avem și un mic lac aici, în care am putea pescui ceva. Sunt 16 bucăți și ar vine în fix 64. Deci exact 64, avem cum avem 60. Să facem niște bețe. Facem și un chest. Facem un topor, o sabie, un târnăcop și o lopată, cred. Să punem astea în chest, să vedem de ce avem nevoie. Mai întâi am văzut o aie, am și auzit-o. Uite-o ea. Am omorât-o. Uite o bucată de pământ acolo sus. Aoleu. Ce percuță. Așa. Uite încă una. Dacă mai găsesc cu aia am deja o oaie, dacă mai găsesc am deja pat. Uite un porc. Nu mă duc acum după el. Putem să mai tăiem puțin copaci. Să ne facem un fel de bază.
Așa, cred că este de ajuns ca să ne facem măcar o mini căsuță. Uite, astea aici. Am 64 și încă 27. Sper să ne ajungă puțin să distrugem seed-ul ăsta de pe aici. Euleu. Pare cam prea mică. Dar în fin, nu contează. Cade prea mică. Dar nu-i bai. Și să distrugem asta. Supunem că așa. Uite, avem bucata asta. Bucățile astea, de fapt. N-am spus doar că este un fel de mini bază până o să ne facem o casă mai mare. Hai deja, deci chiar nu ajung până jos. Aoleu, ce m-a speriat. Și nu mi-a am căzut să uit așa tare în cască. Și aoleu. Și să mă punem pe aici. Casa e chiar incompletă, însă cred că aici unde nu prea mai avem loc în afară de zona asta, o să punem geamuri. Deci completăm puțin cu nisip, cu pământ, scuzați-mă. Cam așa. Și aici ar mai trebui. În fine, atât cu episodul de astăzi. Vă aștept la următorul. Așa că, pa, pa!